Hai salut! Astăzi o să vă povestesc despre cum am cunoscut cu Pac și Victor și alte personaje care vor apărea în povești, ca să vă faceți o idee cum stă treaba cu personajele din următoarele povești. Păi, eu cu Pac și Victor locuim în același sat și nu știu câți dintre voi știți, dar la sat toată lumea se cunoaște. Fie că vrei sau nu, tot găsești o babă pe stradă care te întrebe: al cui ești tu, maică? Așa că dacă stai la țară, nu prea e cum să nu știi toți vecinii. Pe lângă că suntem în același sat, eu cu Pac și Victor suntem de aceeași vârstă. Eu cu Pac am fost în aceeași clasă încă de la grădiniță. Victor era de aceeași vârstă cu noi, dar a fost al mai devreme la școală, deci era cu o clasă mai mare. Totuși, chiar dacă eram cu Pac în aceeași clasă de la grădiniță, nu mereu ne-am înțeles atât de bine. Eu în grădiniță eram foarte cu minte, stăteam în banca mea și ascultam tot ce îmi spunea educatoarea. În schimb, Pac era total diferit de mine. Ăsta se alerga cu copiii în fiecare pauză și făcea numai belele. Mă, care m-a alergat prin clasă că v-am auzit de la cancelarie? Sigur unul din ei a fost Pac? Copilul ăsta face numai belele. Trebuie să vorbesc neapărat cu măsa. Vali, e cel mai cu minte copil. Of, de-ați fi toți ca el. Da, cam așa stătea situația la grădiniță. Eu și cu Pac nu prea ne băgam în seamă. În schimb, el avea alt partener de belele, pe Marin. Marin va apărea în poveștile viitoare și veți afla cum a devenit și el cel mai bun prieten cu mine și cu Pac. Bă, Marin, când vine pauza, ne alergăm sau ne luptăm? Da, bă, normal, ca în fiecare pauză. Treci încoa. Nu mă prinzi, fraiere. Mă, iar mă, vă alergați? Sunteți pedepsiți amândoi. Hai, treceți la colț. Vali, tu să nu faci ca ei, să fii cu minte așa cum ești mereu. Bă, totuși din clasa 1 am început să mă joc și eu cu ei. Ne alergam și ne jucam toți prin clasă. Bă, Vali, hai să te joci tu cu noi. Bă, nu prea aș vrea să mă spună profesorii lui mama, dar hai că mă bag. Fugiți, bă, vine taurul după voi. Uși, bă, Vali, că vine nebunul ăsta să ne prindă. După ceva timp am devenit prieten mai bun cu Marin. Amândoi eram cei mai buni la învățat, ne luptam unul cu altul care să luăm premiul întâi. Începusem să ne ajutăm unul pe altul când venea vorba de școală. Totodată am realizat că ne înțelegem foarte bine ca prieteni. Bă, Marin, ți-ai făcut ultimul exercițiu de la temă? Da, vrei să-ți explic cum să-l faci? Dacă mai ai probleme cu temele sau dacă nu înțelegi ceva, poți să-mi spui mie că te ajut. Țin minte că venea pe la mine și jucam fotbal amândoi. În perioada aia jucam fotbal la aceeași echipă, eram cu echipieri. Într-un meci dintr-un campionat i-am centrat mingea și l-a dat gol cu capul. Ce vremuri frumoase, frate. Sau de multe ori ne jucam Minecraft și încercam să-l căutăm pe Hero Brian. Ba chiar și de WWE eram foarte pasionați, de wrestling cum se zicea pe atunci. Acum vă povestesc despre Marin, fiindcă va deveni un personaj esențial în următoarele povești și trebuie să știți aceste detalii. Totuși, cu Pac nu a fost deloc așa la început. Nu prea ne suportam unul pe altul, probabil din cauza faptului că era mai nebun și o mai cu minte. Pe atunci aveam un vecin, Gabi, care venea mereu pe la mine și ne jucam pe PlayStation sau cu mingea pe afară. Hai, salut, bă, Vali, am venit pe la tine, ești ocupat? Oh, salut, Gabi, bine că ai venit, că mă plictiseam. Hai să jucăm un meci de FIFA pe PlayStation. Eu aleg pe Barcelona, tu cu ce echipă joci? Eu aleg pe Real Madrid. Da, în perioada aia cred că Gabi era cel mai bun prieten al meu, dar stătea fix lângă mine și era destul de ușor să venim unul pe la altul sau să ieșim la poartă. Și țin minte că într-o zi ne jucam cu mingea în fața casei mele. Bă, și apare și Pac. Hai, salut, băieți. Pot să mă joc și eu cu voi? Păi, nu mai stăm, trebuie să plecăm acasă, nu-i așa, Vali? Ce? Plecăm acasă? Da, plecăm acasă, nu mai stăm. Voiam și eu să mă joc și eu cu voi, dar bine, poate altă dată. A plecat, mă, ăla? Da, a plecat, hai să ne jucăm. Eram sigur că așa faceți. Am înțeles că nu vreți să vă jucați cu mine, dar măcar puteți să-mi spuneți dacă nu vreți. Bă, sincer, mi-a părut rău atunci de Pac, parcă aveam un sentiment de vină. Însă, următoarea dată când a venit, am zis: bă, Gabi, hai să lăsăm și pe el să joace cu noi. Bine, Vali, dacă zici tu. Bă, și am început să ne jucăm și cu Pac și mi-am dat seama că mă înțeleg chiar bine cu el. Într-o zi îmi zice Pac: Bă, Vali, ai beiuri? în caz că nu ați prins perioada cu Beyblade, era un fel de titirez dintr-un desen și aproape toți ne băteam cu ele. Da, normal că am. Hai la mine acasă că am și arenă să ne jucăm. Bă, și am început ușor să mă prietenesc cu Pac. Începuse să vină pe la mine odată cu Gabi, ne jucam toți FIFA sau alte jocuri pe PlayStation. Dar câteodată când mă duceam să-l stric pe Pac să iasă pe afară, nu răspundea. Ceea ce nu știam eu e că vărul Victor din povestea anterioară era cel mai bun prieten al lui Pac pe atunci. Bă, mă strigă Vali, hai să ne jucăm și cu el. Nu, mă, că nu-l suport. Lasă, nu-i răspunde, că pleacă el. După cum v-ați dat seama, din cauza lui Victor, Pac de multe ori nu-mi răspundea. Dar pentru mine asta nu era o problemă. Mă gândeam că nu poate să iasă pe afară sau ceva. Cu toate astea venea în continuare pe la mine și ne jucam cu beiurile. Bă, uite, mi-am cumpărat nou bei, El Drago. Nu doar tu ai bei, nu, mă, uite, mi-am cumpărat și eu pe Pegasus. Țin minte că odată și-a pierdut Pac beiul la mine acasă și nu l-am găsit câteva zile. Era atât de supărat că mai avea puțin să plângă. Vali, ești acasă? Da, bă, intră, ia uite ce am găsit. Nu cred, mi-ai găsit beiul. Mersi mult, bă. Începusem să devin prieten mai bun cu Pac decât eram cu vecinul Gabi. Deși în continuare Gabi venea și el pe la mine și stăteam toți trei de multe ori. Asta până când s-a întâmplat un eveniment neașteptat pe terenul de fotbal, unde Gabi și Pac s-au luat la bătaie. Dar asta vă voi spune în altă poveste. Și cu Marin am
am continuat să rămân cel mai bun prieten, dar cu el nu mă vedeam la fel de des cum mă vedeam cu Pac și cu Gabi. Însă la școală stăteam în bancă cu Marin, eram de nedespărțiți la școală, până când un coleg de-al nostru a reușit să ne strice prietenia pentru o perioadă lungă de timp. Așa că n-am mai stat cu el în aceeași bancă și m-am mutat în bancă cu Pah. Ce faci, bă, Pah? Eu nu mai am coleg de bancă. Nu vrei să stai cu mine? Da, bă, normal, cum să nu stau? Așa cu colegul meu de bancă nu pot să mă distrez. Bă, și de atunci am rămas în bancă cu Pah până când am terminat școala. Devenim cei mai buni prieteni. Și țin să menționez că de când îl știu pe Pah nu m-am certat niciodată cu el. Acum probabil vă întrebați cum am reușit să mă împrietenesc cu Victor. Păi, destul de simplu. A ieșit și el odată cu mine și Pah și atunci am început să ne cunoaștem mai bine. Hai, salut, bă, Victor. Mi-a zis Pah de tine că sunteți cei mai buni prieteni. Mi-a zis și mie că se înțelege bine cu tine. Hai toți la mine să jucăm cu Beureș pe PlayStation dacă vreți. Bă, nu știu ce să zic. Hai, bă, Victor, să ne jucăm toți trei. Hai, bă, Balică, vine și el. Bă, și ne-am jucat toți trei la mine acasă cu Beureș pe PlayStation și în perioada aia când ne-am jucat și vorbit, am realizat că ne distrăm chiar mai mult când suntem toți trei. Bă, Vali, scuze dacă am fost nesuferit cu tine, dar Pah e cel mai bun prieten al meu și aveam impresia că o să ne certăm. Hai, liniștit, că ne-am distrat oricum azi. Ne vedem și mâine și vedem ce mai facem. De atunci am devenit un trio, un fel de Messi, Neymar și Suarez. Ne vedeam în fiecare zi dacă eram toți liberi și ne jucam pe afară sau ne jucam jocuri pe calculator sau pe PlayStation. Trioul original era format din mine, Pah și Marin, dar cum eu și Marin ne-am certat, a fost înlocuit oarecum de Victor. În perioada aia, eu cu Pah și Victor veneam unii pe alții ca și cum eram la noi acasă. Hai, bă, Pah, nu intra la el în casă, hai să strigăm mai întâi. E să nu intru, bă, aici, suntem în familie. Victore, ce faci, bă? Ce faceți, mă, ați venit pe la mine? Hai, intrați dacă vreți să ne jucăm ceva. Bă, eu i-am zis să te strige mai întâi, să nu intre așa. N-are, mă, nimic, puteți să intrați, așa sunteți ca frații mei. Țin minte că lui Victor îi cumpărase tatălui o masă de biliard și ne jucam acolo toți trei. Aolo, iar am băgat neagra. Păi normal, dacă ești prost. Ia treci, bă, încoa să-ți arăt eu cine e prost. Bă, Pah, vezi, nu-i rup capul. Da, frate, veneam mereu unul pe altul și niciodată nu ne plictiseam. Găseam mereu ceva de făcut și ne înțelegeam foarte bine. Ba chiar odată Victor era să se bată și el cu Gabi, dar asta e o altă poveste. Totuși, prietenia noastră a avut un final trist, la care nu ne așteptam. Unul din noi avea să distrugă tot pentru niște bani. Probabil știți din povestea precedentă cine este trădătorul și dacă nu ați văzut povestea anterioară, vă recomand să o faceți. Cam atât a fost cu povestea de azi. Rămâneți activi pe canal deoarece acum urmează cele mai interesante povești. Așa că nu uitați să apăsați pe butonul de like și subscribe și să activați clopoțelul. Până data viitoare, vă urez toate cele bune. Ciao!